Cu aproximativ o lună în urmă, un mare eveniment din lumea auto se întâmpla în Elveția, la Geneva, promițând lansarea multor modele, concepte sau supercaruri. Acestea aveau să încingă imaginația celor care îndrăgesc zeul automobil. Entuziaști de a participa la acest salon automobilistic, ne-am îmbarcat la bordul unui Opel Insignia cu 4 uși pentru a relata de la Palexpo, cel de-al 83-lea salon auto elvețian desfășurat între 7 și 17 martie anul curent. Călătoria noastră de aproape 5.000 de kilometri a demarat la București și odată ce am preluat mașina în primire, perioada de acomodare cu aceasta a fost relativ scurtă, pilotajul mașinii devenind o manevră plăcută, confortabilă. Primul popas a fost la Timișoara, iar traseul a fost inspirat ales pe ruta Pitești, Craiova, Porțile de Fier spre Vama Cenad, căci a fost în mare parte liber și destul de bun în privința carosabilului. Am continuat călătoria din estul către vestul Europei, savurând ușorul mormăit al motorului diesel de 2 litri CDTI și 160 de cai putere, cu care era dotat Insignia, propulsor ce oferă cuplu pe care te poți baza, iar ușorul lag caracteristic dieselului a fost aproape insesizabil în depășirile sau rulajul de pe autostradă, unde am folosit din plin cea de-a 6-a treaptă a cutiei de viteză pentru economicitate. Am utilizat tempomatul des, ne-am obișnuit cu setările cerute de acesta și ne-am bucurat că există acolo, gândit de constructor ca o unealtă fără de care nu se poate călători. Scaunele mașinii sunt moderne, iar odată găsită poziția optimă la volan, călătoria noastră a decurs plăcut spre orașul german München, adăugând încă 1000 de kilometri, care aproape că nu au fost decât o rutină. Am poposit pentru realimentare în Austria, aproape uitând de indicația litometrului, asta și grație unui consum bun ce s-a situat în jurul valorii de 5,5 litri la 100 de kilometri, dar mai păstram încă o ușoară curiozitate vis-a-vis de cât de gurmand avea să fie în aglomerațiile urbane occidentale. Apărută pe piață la sfârșitul anului 2008-2009, Insignia a înfruntat deja concurența formată din Mondeo, Volkswagen Passat sau Mazda 6 și, evident, se plasează pe podium, având o suspensie setată către confort și mai puțin către sportivitate. Este o mașină cu un design atrăgător, cu un interior îndreptat spre divizia premium, cu dotări suficiente pentru multe gusturi, dar a cărei consolă centrală ne-a surprins puțin prin multitudinea de butoane care solicită timp de acomodare. Senzorii de parcare au fost o binefacere odată ajunși în aglomerația Genevei, acolo unde locurile de parcare nu sunt foarte ușor de găsit. Frânele sale bune au ieșit în evidență repede, fiind unul din aturile Opelului Insignia, alături desigur de faptul că este una dintre cele mai frumoase mașini din clasa sa. Poate că ne-am fi dorit în lungul drum la volanul său să avem o linie audio cu cititor de MP3-uri care să ne permită un răgaz mult mai lung între schimbarea discurilor din unitate, dar n-a fost să fie așa, acest capitol fiind perfectibil, dar am fost preveniți de reprezentanta Opel România de acest mic inconvenient.
Pe drumul de întoarcere, mașina a avut același comportament sigur, cu demaraje bune, potrivite pentru drumuri lungi și cu un sistem de direcție precis, per total un companion de încredere în călătorii.